Bună, Carmen, bună, Adrian. Mă bucur să fiți alături de noi astăzi. Ia suntem la Adient. Da, bună, Anca! Bună, Bună. Anca! Și cu siguranță vom afla lucruri extrem de interesante de la voi, pe care așteptăm cu drag să le împărtășiți tinerilor noștri la început de drum. Așa este. Bun, acum zic să începem și o să vă adresez următoarea întrebare ca să ne cunoască mai bine ascultătorii noștri. Și o să încep cu Carmen. Carmen, aș vrea să-mi spui câteva cuvinte despre tine și despre evoluția ta în cadrul companiei Adient. Cum ai pornit? Unde ai ajuns? Ce faci acum? Care sunt planurile tale? Da, este o perioadă lungă, deci eu lucrez la Adient din anul 2003. Anul acesta împlinesc pe 15 septembrie 18 ani de când lucrez ca manager resurse umane în compania aceasta și pot să spun că de-a lungul acelor 18 ani am avut foarte multe provocări, odată de la începerea, sau mă rog, de când a început să lucreze compania, pentru că această companie a fost un greenfield, până la ceea ce este în ziua de astăzi, o companie stabilă, o companie care numără 1800 de oameni și zic eu, o companie în care noi încercăm să ne respectăm promisiunile și să creăm pentru oameni un loc de muncă stabil, un loc de muncă frumos și un mediu de lucru pe care și-l doresc, în care să se simtă confortabili. Mai multe despre mine nu știu ce să vă spun. Sunt inginer de meserie, am terminat facultatea de inginerie, dar lucrez în resurse umane de mai mult de 20 de ani și pot să spun că aici am căpătat foarte multă experiență lucrând cu oamenii și având, bineînțeles, și foarte multe satisfacții, văzând că aceștia sunt fericiți la locul de muncă și faptul că au ales să lucreze la Adient pentru mine este o mare bucurie. Cam atât despre mine. Mulțumim, Carmen. Adrian, aceeași întrebare și pentru tine. Mulțumesc, Anca. O să încerc să spun mai multe lucruri care pot fi de ajutor, în special pentru cei tineri. Parcursul carierei mele în Adient cuprinde mai multe etape, în sensul că, la fel ca și Carmen, am început din prima zi a companiei. Spun așa, fiindcă nu contează acum diferența de o lună la cei 18 ani din companie, dar pe de altă parte am evoluat în această companie de la un tânăr absolvent cu experiență, aș spune, limitată în industrie, de 2-3 ani maxim înainte, până la nivelul de plant manager, adică director de fabrică și responsabil acum chiar cu mai multe fabrici, 2 din România și una din Rusia. Asta pentru cei tineri reprezintă o ocazie, o oportunitate. În această companie, atât tehnologia cât și procesul în sine dă voie omului, și în special celor tineri, să se afirme, să-și pună în valoare cunoștințele sau să învețe foarte multe lucruri noi. Și cred că este foarte important asta și în puține companii oamenii au această ocazie. În rest, despre mine nimic special, crescut și născut în Ploiești, învățat în București, învățat foarte multe lucruri în această companie. În școală doar te pregătești, astfel că reprezintă într-adevăr o ocazie bună pentru toți cei care vor să facă ceva în carieră. Pe tot vorbeai de carieră, Adrian, și o să las microfonul la tine. Ce așteptări mai au tinerii în ziua de azi când vine vorba de angajare? Cum ți se par noi veniți în cadrul companiei? N-aș vrea să categorisesc cum mi se par, aș vrea să spun ce observ ca diferențe. Și asta pentru că, din păcate, pentru mine vârsta mea nu mai este aproape de cea a tinerilor, să spunem așa. Am peste 40 de ani.
semnificativ, deci nu 41 sau 42. Sunt diferențe, atât le-aș categorisi atât din punct de vedere socioeconomic actual, altă orientare, alte așteptări din partea lor, alt mod de a învăța. Pe de altă parte, este foarte interesant că și compania și noi avem de la ei de învățat în direcția de a flexibiliza și a fi mai adaptabili. Tinerii din ziua de azi sunt foarte flexibili, nu sunt legați de un loc, se pot adapta foarte ușor la o situație nouă și acceptă foarte ușor acest lucru. Pentru noi, cei care nu mai suntem în această categorie de vârstă, lucrurile au fost puțin invers. Ne atașam mai repede de un loc, vroiam să rămânem acolo și insistam până când reușeam să obținem succesul. Aș putea spune că niciuna din cele două variante nu este nepotrivită. Și mai ales în ziua de azi, tinerii care așteaptă lucruri foarte concise și la obiect, este un merit de-al lor în faptul că pot fi atât de flexibili. Astăzi lucrez aici, la compania X, învăț un lucru, este bine să-mi și placă acel lucru. Dacă mâine observ ceva mai bun, mai aproape de ceea ce îmi doresc eu ca persoană, de mâine mă voi muta la compania Y. Și asta înseamnă o provocare pentru companii și pentru departamentul HR în special, care mi știe foarte bine lucrul ăsta. Așa este. Pe de altă parte, și companiile aici pot observa și evolua în direcția de a fi și ele flexibile și de a oferi acestor oameni tineri ocazia de a se dezvolta și de a face o carieră foarte bună. Carmen, tu în calitate de HR, de coordonator a acestui departament, tu ce părere ai? Cum ți se par tinerii în ziua de azi atunci când vine vorba de angajare? Și invers. Dar companiile de la tineri ce așteptări au? Păi, în primul rând, tinerii absolvenți care doresc să se angajeze, mie mi se pare că sunt foarte curioși. În primul rând, sunt curioși să vadă ce înseamnă o companie multinațională, cum se lucrează, care sunt standardele și ce poate oferi compania pentru dezvoltarea lor. Noi avem această experiență cu tinerii absolvenți deoarece avem în cadrul companiei un program, se numește Start Your Career, și este un program de internship pe care în fiecare an îl dezvoltăm pentru tinerii absolvenți și invităm pe aceștia atât din Universitatea de Petrol și Gaze de la Ploiești cât și de la București să vină să participe la internship-urile pe care noi le avem deschise și avem internship-uri în toate departamentele, resurse umane, producție, calitate, inginerie, IT, logistică și chiar administrativ. Și am avut de fiecare dată surpriza ca acești tineri să vină cu drag către noi, să aplice la aceste internship-uri și bineînțeles că am avut ocazia să-i și cunoaștem cu această ocazie și de aceea spun că își doresc foarte mult să înțeleagă care este modul de lucru într-o companie multinațională, cum pot să atingă anumite standarde de performanță și să învețe practic elementele de bază ale meseriei pe care ei și-au ales-o și în care vor să se dezvolte. Și de aici pot să spun că, luând puțin prin asimilare, acești copii care sunt absolvenți de facultăți și majoritatea sunt la master, își doresc să învețe, sunt curioși, își doresc să-și îmbunătățească abilitățile de comunicare, de negociere, de interrelaționare pe care nu o au în cadrul facultății decât cu colegii lor și de aici pot să spun că așteptările lor sunt acestea, de a se dezvolta, de a învăța nu numai lucruri practice în domeniul pe care l-au absolvit, cât și lucruri legate de, să zic așa, de partea de soft skills. Și asta se și întâmplă. De asemenea, tot în cadrul acestui program sau în urma acestui program avem foarte multe situații în care acești absolvenți sunt și angajați în companie.
deoarece apar oportunități legate de implementarea unor noi programe în companie sau pur și simplu este nevoie pentru durata limitată a unor proiecte de cineva care să susțină o activitate. Și atunci au și oportunitatea de a fi angajați. Cumva se leagă aceste două lucruri și așa am ajuns să-i cunoaștem pe tinerii absolvenți încă de pe băncile facultății. Mi-ai anticipat următoarea întrebare. Voiam să vorbim puțin despre oportunitățile și candidații pe care îi căutați voi în această perioadă și ai început să ne povestești despre acest program de internship. Și voiam să vă întreb mai multe despre procesele de recrutare și cum ar trebui să arate un candidat. Există un candidat ideal pentru Adient? Pe ce puneți voi accentul? Nu există, din punctul nostru de vedere, un candidat ideal. Noi căutăm, atunci când facem recrutare și selecție de candidați, în primul rând, oamenii din spatele CV-ului și potențialul acestora de dezvoltare. Pentru că, evident, companii care pregătesc oameni în industria facultăți, care pregătesc oamenii pentru industria automotive nu sunt foarte multe. Noi căutăm candidați care să aibă o bază teoretică solidă și în plus de asta să aibă niște calități, să zic așa, umane, să dorească să se dezvolte, să dorească să învețe, să se implice în ceea ce fac și, bineînțeles, să aibă un potențial de dezvoltare, pentru că pe acesta vom lucra. În momentul în care, să spunem, că acești absolvenți sunt angajați, ei intră într-un program de onboarding care poate dura până la 6 luni de zile, program care conține dezvoltarea atât din punct de vedere al învățării standardelor companiei, standardelor de lucru, cât și programe de dezvoltare personală. Cum să faci o prezentare, o prezentare de impact, cum să ții o ședință, lucruri de genul ăsta care să ajute pe ei să se integreze cât mai bine în colectivul companiei noastre. Mă refer la colectivul de personal TESA. Adrian. Da, ce aș putea să adaug aici, pe scurt, la această întrebare, nu căutăm un ideal anume, dar, pe de altă parte, ce este foarte important de spus, că în ultima perioadă, la noi în fabrică, persoanele angajate, și în special ne referim la cele tinere, nu neapărat și-au păstrat locul de muncă în domeniul de la angajare, de la momentul angajării. Au rămas la noi în companie, au învățat multe lucruri și au dat seama mai întâi ei ce le place cu adevărat, fiindcă e clar, pe băncile școlii nu poți să termini școala să spui că ai învățat tot și că știi ce vrei exact. Și atunci descoperă noi parametri și activități care sunt mai potrivite în funcție de individ și în cadrul companiei noastre, chiar schimbând destul de des după ce persoanele nou angajate învață și își dau seama unde sunt mai performanți fără efort și ajung în final pe funcția respectivă unde se simt mult mai bine. Că tot vorbeam de avansare și faptul că pot ajunge să lucreze într-un departament pe care și-l doresc. Aveți implementat un career path? Care sunt pașii? Cât de repede pot avansa ei în cadrul companiei voastre? Putem să ne uităm aici, ca să încep eu cu un răspuns statistic, să spunem așa. Dacă partea de onboarding a explicat-o Carmen mai devreme și a spus foarte bine cam care sunt pașii pentru fiecare persoană în parte, statistic vorbind, cum am zis, cred că în intervalul de 2-4 ani de zile, persoana nouă angajată este deja în locul potrivit și la un nivel care îi permite să acumuleze noi cunoștințe și în următorii 2-4 ani, cu siguranță, sunt alte oportunități, atât de nivel de funcție, cât și de complexitatea jobului. Cum
reușiți voi, Carmen, să vă mențineți angajații motivați, mai ales în această perioadă? Păi, în primul rând, noi am implementat programul de telemuncă într-un mod în care să le permită colegilor să vină și la serviciu și să poată relaționa între ei și să poată să rămână și să stea și acasă, să lucreze de acasă. Este destul de dificil, trebuie să recunosc, să păstrezi angajații într-o echipă atâta timp cât nu poți veni la serviciu zi de zi. Dar am implementat tot felul de sisteme, să zicem, folosim sistemul de ședințe Teams, astfel încât să ne putem vedea de ori de câte ori avem nevoie. Încercăm să implementăm programe, să zic, scurte de well-being, de workshop-uri online relativ cu subiecte de sănătate sau cu subiecte de interes, astfel încât ei să poată intra și să relaționeze unii cu alții pe alte subiecte decât subiectele profesionale de zi cu zi. Până acum pot să spun că am reușit să facem lucrul acesta, dar în continuare ne dorim să facem activități care să implice întreg personalul TESA și să-i ajute să relaționeze între ei. Adrian, care sunt aturile organizației voastre? De ce un tânăr ar veni să lucreze la voi și nu s-ar duce într-o altă companie? Cred că aici un răspuns bun ar fi tot unul bazat pe statistică, adică nu ce cred eu, ci ce am primit ca și feedback până acum. Numărul 1 a fost că în organizația noastră se oferă un post specializat fără ca persoana să facă și alte lucruri. Adică, dacă vin să mă angajez la ADN ca inginer într-un domeniu anume, în CAD, în proces, atunci voi fi într-o echipă de CAD sau de proces. Nu voi face și HR, nu voi face și financiar, nu voi da cu mătura sau mai știu ce alte apucături mai sunt în alte părți. Și în cadrul acelei echipe voi primi tot suportul tehnic și uman, adică integrare și absolut tot ce trebuie pentru a învăța și pentru a pune în valoare calitățile. Aceste lucruri au fost foarte apreciate pentru că am observat o temere. Foarte multe persoane care sunt la început de drum au temerea că vor ajunge într-o companie și nu vor fi învățate. O să fie nevoie să fure meseria, așa cum este și vorba, sau nu se va explica. Nu este cazul în Adient. Cred că suntem dintre puținele companii care se pot mândri cu acest lucru la o cotă maximă. Aici omul este învățat, este îndrumat și chiar dacă persoanele nou angajate nu reușesc la nivel personal să asimileze informațiile din acea categorie sau acea specialitate, atât timp cât potențialul de care spunea și Carmen mai devreme este prezent, avem pregătite alternative astfel încât persoana să ajungă în locul potrivit și acolo să-și dezvolte cariera. Mulțumim, Adrian. Și mai am o ultimă întrebare pe care o adresez amândurora. O să încep cu Carmen. Ce sfaturi ai tu pentru tineri, Carmen, la început de drum? În primul rând, un sfat pe care l-aș da tinerilor absolvenți la început de drum ar fi să ofere mai întâi, să ofere ceea ce știu ei mai bine și seriozitate și să muncească pentru a ajunge să aibă o carieră frumoasă pe care și-o doresc. Mă gândesc vorbind acum, mă gândesc cum eram eu. Într-adevăr, ce spunea și Adrian, când am terminat facultatea, îmi doream foarte mult să lucrez într-o firmă multinațională, pentru că într-o firmă multinațională
se poate observa performanța. O firmă multinațională are sisteme specifice care pot evalua performanța fiecărui individ și performanța reală, iar promovările și evoluția în carieră se face pe propriile puteri. Deci dacă ești un absolvent, o persoană care dorești să crești, între ghilimele, să crești, să promovezi prin forțe proprii, este bine să vii la o companie multinațională, este bine să vii la Adient, pentru că aici noi oferim acest lucru, suntem, cum să spun, o școală atât de profesională cât și o școală a vieții. Prin faptul că oferim aceste programe de dezvoltare la început de carieră, plus mediul de lucru care este absolut colegial și camaraderesc și de colaborare, iar colegii care sunt aici sunt foarte dornici și să învețe și atunci trebuie să aleagă cu atenție compania și cred că aș vrea să vă felicit pentru aceste podcasturi pe care le faceți, pentru ca tinerii să cunoască mai bine companiile și atunci au posibilitatea să aleagă în cunoștință de cauză compania la care vor dori să se adreseze după terminarea studiilor. Noi așteptăm, avem pe toate canalele de recrutare, atât hipo.ro, cât și pe Best Jobs și eJobs, avem postate toate pozițiile de vacante cu studii superioare, de inginer sau de specialiști resurse umane sau în domeniul calității, sau absolut toate pozițiile sunt postate acolo și îi așteptăm să aplice, pentru că ne dorim alături de noi, îi dorim alături de noi, ne face foarte mare plăcere să lucrăm cu ei, fiind, să zic așa, pentru noi un suflu nou și îi așteptăm să se adreseze și să aplice la pozițiile pe care noi le avem deschise. Mulțumim, Carmen. Adrian, ce sfaturi ai tu pentru ei? Carmen, ca și om de HR, mi-a lăsat foarte multe lucruri de adăugat, ceea ce e și normal pe de altă parte, că ăsta este rolul ei. Ce aș mai putea spune pentru potențialii candidați este să aibă încredere în ei. Într-o companie ca Adient și în companiile multinaționale în general, poți fi, să zic așa, cea mai bună versiune a ta. Dacă ai dorința de implicare, dacă ai responsabilitatea acțiunilor tale și vrei să înveți, cu siguranță într-o companie multinațională îți vei găsi locul. Cum am spus, nu neapărat în poziția sau pe rolul de la angajare. Este foarte frecvent ca în decursul anilor să ajungi pe o poziție care se potrivește mai bine. Și aici trebuie să ai încredere în tine, în forțele proprii, și eu sunt convins că persoanele tinere care vor o carieră au aceste lucruri, aceste calități. Și de asemenea, ca și Carmen, și eu invit persoanele care sunt interesate să aplice. Companiile multinaționale sunt destul de procedurate. Pe de altă parte, cu un portofoliu de investiții foarte semnificativ, rămâne și loc liber pentru cei cu imaginație și cei care sunt un pic orientați într-o gândire outside the box. Adică în multinaționale avem foarte multe proceduri unde oamenii care au nevoie de reguli și limite se simt foarte bine și fac performanță. De asemenea, cu programul de investiții avem tot timpul loc pentru oamenii care vin cu ceva nou. Mulțumim, Adrian. Mulțumim, Carmen, pentru că ne-ați oferit aceste informații prețioase. Ei cu siguranță vor asculta acest podcast și vor reveni către noi cu întrebări. Vă așteptăm în următoarele proiecte și sper că veți accepta invitația noastră. Carmen, Adrian, încă o dată mulțumesc și vă doresc o zi frumoasă în continuare. Mulțumim și noi pentru oportunitate și așteptăm întrebările absolvenților.